rămâneam în satul meu. Departe-s, mamă, departe, fără sore, fără frate, doar cu dor în chep ce străgă acasă, ca să ajung. Grea-i viața așa mare, prin străini nu-i ușoară. Vremea trece, banii s-adună, ani frumoși rămân în urmă. Văd chipul măicuței drag, cum stă la apus în prag și ascunde în basma, bătrânește lacrima. Departe-s, mamă, departe, fără sore, fără frate, doar cu dor în chep ce străgă acasă, ca să ajung. Grea-i viața așa mare, prin străini nu-i ușoară. Vremea trece, banii s-adună, ani frumoși rămân în urmă. Să câștig un ban în plus, în lumea largă m-am dus, cu nădejdea, cu noroc. Dragi prieteni, sunt interpretul de muzică populară Ștefanie Nășeru Mașcanu și astăzi am ajuns în localitatea Șcheia, comuna Ioan Cuza, județul Iași, pentru a-i face o surpriză frumoasă doamnei Păuleț Margareta. Haideți cu toții să-i vedem reacția. Bună ziua! Bună ziua! Doamna Margareta aici? Nu chemați. Doamna Margareta! Ieșiți până afară! Sărbătoriți afară! O surpriză! Doamna Margareta! O surpriză! O surpriză! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Cine să trăiască? Cine să trăiască? La mulți ani! Margareta să trăiască! Copiii să o iubească, La mulți ani! și ce să mai trăiască, Cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Bună ziua! Bună ziua! Tu ești Stefani Nenăștel. Imediat vă spun. Ești catolic de aneu. Să încâți un gâtic. Stimată doamnă, Da. sunt interpretul de muzică populară Ștefanie Te Nășeru cunosc eu zingigheriu, te cunosc? și am venit cu mare drag pentru că astăzi împliniți o frumoasă vârstă. Da, mămai, da. Numai știu. 73 de ani. Atât ai mi-o dat Dumnezeu să vă dea multă sănătate, bucurii, să vă bucurați de toți cei dragi sufletelor. Da. Care băieță că s-o nervă de mine? Mulțumesc! Mulțumesc! Să fiți sănătoasă. Am venit din partea cuiva drag. Lui Adreluțu, știi? Nu știu, Da, dar nu vă grăbiți. știu. Știu, Pitrăcă, filmează, mă, eu să filmează. Te fac apărat de copii.
Hai, sunteți filmată. Da. Stați așa, nu vă grăbiți. Da. Înainte să vă dau aceste dau, sunt pentru dumneavoastră. Da. Din partea persoanei care nu poate să fie alături de Știu, dumneavoastră. îl iubesc mult. Așa că am venit eu în numele dumnealui. Doamne, Și vă urez la mulți ani cu Dumnezeu să-ți dea sănătate. sănătate. Tot ce vă doriți. Primiți acest tur. Mulțumesc, Doamne. Adrianuțu, să dea mama sănătate. Imediat. Să Și dea. aceste flori care vor rămâne veșnic. La nora mea, să zic. Așa. Spune că o iubesc mult, o iubesc mult. Și sănătoasă. O iubesc mult. Și aici o șampanie. Așa-i mă dore pâncile, chiar e bună. Să-i serviți pe toți. Da, hai să fim invitați, da? Să guse, nu să staturi. Dacă știu eu. Ei, măi, Adrianuțu, și Ia-i, domnule! ce mi-ai făcut inima, Adrianuțu, mamă? Nu mai copii. Stai că și tine de acum. Filmează-mă, Ștefan, Da, cum te cheamă? imediat. Și acum mai am pentru doamna Margareta. Cazan Cecilia. Și pentru el ce? Dragă, ai și crusca mie, da, da, da. Doamnă, am venit în avans. Știu că nu împliniți să... Ai, îmi dau vina crusca ei. Prin toamnă, doamnă, nu? Da, nu, Una da. primăvara, scuzați, stau spate. Una primăvara și una toamna. Da. Așa? Sărbătoriți amândouă împreună. Ce drăcărie, da, băie. Ca de-ar mama de Cât și dumneavoastră la mulți ani, da? La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile, zile și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. La mulți ani, doamnă, vă zic pe acum și eu, Da? până la toamnă. E mult. Nu, și e mult. Poate mai veniți o dată. Doamna deja s-a învățat cu nărav. Ei, măi, de Adrianuțu, mă dumneavoastră. ca de-ar mama. 72. Doamne, sunteți aproape. Ai o diferență. Uscră, nu? Da, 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 da. Ei, na, știți asta. Da, iubesc, iubim amândouă, da. Și aici, doamnă, acum nu mai este cu gustatul, acum chiar cu vă săturați. Mulțumesc, Tot mulțumesc. dumneavoastră. Mari bucurii ne-ai mai făcut, Adrianuțu. Acum, pentru doamna Margareta. Da, am ia un să văd. mesaj. Ia să văd, mamaică. Vrei să stau jos să-l ascult? Așa stau. Ia să stau jos să-l ascult. La mulți ani, dragă mamă, Da? dacă nu ți-am spus-o niciodată, ți-o spun acum. Îți mulțumesc că existi, îți mulțumesc că ești mama mea, îți mulțumesc pentru că ai avut răbdare cu mine. Da. Îți mulțumesc că mi-ai crescut, oferindu-mi toată iubirea și fericirea de care un copil are nevoie și îți mulțumesc că nu ai încetat niciodată să crezi în mine. Te iubesc cu toată ființa mea și îți doresc multă sănătate și fericire și să știi mai ascultătoare, Știu. să nu mai și așa încăpățânată. Ca de-ar mamaică. Ești cam căpoasă, Da, mă știi. Măi, Adrianuțu, mamă. ca de obicei. Ia mă știe el din mine, da. Surpriza este din partea fiului Adrian, Adrian, și a am norei zis Silvia. Silvia, da, eu Doamne, nu știu, aici da. cu și căpoasă, Ei, nu, nu care nu capul știi. mare. În Da, am vrut sensul să bun- pun- În sensul bun al cuvântului. Am vrut să pun masa afară, că am came. Dar dacă nimica, e doamnă. frig, e frig. Acum să-i facem și pentru doamna Da, are îi fă și un da, mesaj. da. E foarte, e mai scurt aici. că Da, e la fată. Până în toamnă, ar trebui să ne iei Da, concluzie. da, vă mulțumesc, să vă dea Dumnezeu să La mulți ani în avans, pentru că azi de ziua de naștere este în toamnă, cu multă sănătate și multă fericire din partea fiicei Silvia și a ginerului Adrian. Acum urmează și să vă și cânt, doamnă. Ia când o gâncel, așa frumos. Pentru Te sărbătorile, văd la da? televizor, tare mai ești frumos, tare mai ești drag. Uite, acum sunt în casa Da, dumneavoastră. da. Lasă că ți-o gâncelați, dar așa se lichească O să-l inima. oprești până la toamnă, că se cânge și la doamnă. Lasă de pace. Azi e ziua mamei mele, Da. ce bucurie să-i Da. fac. Știu că nu-i trebuie nimica, numai Mai pragul pragul să-i să-i calc. Azi e ziua mamei mele, ce bucurie Să-i să-i fac. fac. Știu că nu-i trebuie Mai nimica, să-ți numai faci pragul Dumnezeu. să-i calc. Mama-i mamă cât-i lumea, mama viață-i numai una. S-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește.
Mama-i mamă cât-i lumea, mama în viață-i numai una, s-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. De s-ar vinde lume zâle să pot cumpăra cu bani, i-aș cumpăra mamei mele măcar 100 de ani. De s-ar vinde lume zâle să pot cumpăra cu bani, i-aș cumpăra mamei mele măcar 100 de ani. Mama-i mamă cât-i lumea, mama în viață-i numai una, s-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Mama-i mamă cât-i lumea, mama în viață-i numai una, s-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Doar acum îmi dau seama ce dreptate avea mama, ea săraca știa bine că o să cresc și plec în lume. Doar acum îmi dau seama ce dreptate avea mama, ea săraca știa bine că o să cresc și plec în lume. Mama-i mamă cât-i lumea, mama în viață numai una, s-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Mama-i mamă cât-i lumea, mama în viață cât-i lumea, s-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Mulțumesc, Aplauze pentru doamna Margareta. Adrenuță, te iubești, mama, te iubești, da. Noi iertăm nici pe doamna Cuscra, nu? Spune și ceva, spune și Cuscra. La Cuscra trebuie să mă ridic în chișoare. Și-am verde și o alună, și-am o soacră tare bună, soacră bună am nimerit, așa cum eu mi-am dorit, măi. Și-am zis verde și o alună, am o soacră tare bună, soacră bună am nimerit, așa cum eu mi-am dorit, măi. Mă iubește soacra mea, hop, una, două, hop și așa, dar și eu țin mult la ea, hop, una, două, hop și așa, să-mi dea bunul Dumnezeu, hop, una, două, hop și așa, la toți soacră cum am eu, hop, una, două, hop și așa. Soacra mea tare isteață și ea multe mă învață numai de bine, pentru că ține la mine. Soacra mea tare isteață și ea multe mă învață numai de bine, pentru că ține la mine. Mă iubește soacra mea, hop, una, două, hop și așa, dar și eu țin mult la ea, hop, una, două, tot așa, să-mi dea bunul Dumnezeu, hop, una, două, hop și așa, la toți soacră cum am eu, hop, una, două, tot așa. Nu toate soacrele-s rele, că tot femei sunt și ele, dar mai bine n-ai cum s-o duci dacă le calci pe papuci. Nu toate soacrele-s rele, că tot femei sunt și ele, dar bine n-ai cum s-o duci dacă le calci pe papuci. Mă iubește soacra mea, hop, una, două, hop și așa, dar și eu țin mult la ea, hop, una, două, tot așa, să-mi dea Domnul Dumnezeu, hop, una, două, tot așa, la toți soacră cum am eu, măi. Mai, acum din ora mea să mă ca și papuci. Dacă ești la Judeni, Eu la Judeni, da. Sorul cu Albert, cu Frența, știi? aici aveți mesajul de fiecare, așa ia. Și dacă Mulțumesc. tot de la Judeni, dirli, dirli, da, dirli, Ah, dirli, da, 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 sărba asta-i mărunță, că și el joacă, nu mai uite, dirli, dirli, da, dirli, dirli, da, este joc din Moldoveni, ca la Judeni, dirli, dirli, da, dirli, dirli, da, sărba asta-i mărunță, că și el joacă, nu mai uite, dirli, dirli, da, dirli, dirli, da, este joc din Moldoveni, ca la Judeni, hai cu toți la sârbă, hai la sărbătoare, raptă, dirli, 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 da, că e sărbătoare pentru fiecare, raptă, dirli, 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 da, uite gospodarii din deal și din vale, raptă, dirli, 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 gospodarii din frunte, fie sârbă iute, raptă, dirli, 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 da, așa-i sârba la Judeni, bă, și din Iași la
Tămășeni. Astăzi din Iași la Șcheia. Da, eu zic judeni. Să fiți sănătoase, doamnelor, mă bucur că am ajuns aici la Da, să dumneavoastră. mai vii și la anul. Dacă astea sunt nemurele dumneavoastră, La anul mai vii? am zis eu cum învățăm cu nărav. N-am zis. Dacă tot aveți aici nemurele, vă mai cânt 3 strofe dintr-un cânt. Hai să vedem. Cu tății. Dar și frumoasă. Binișă din viesei mele, împrejurul nemurele. Binișă din viesei mele, împrejurul nemurele. Lai la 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 lai la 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 lai lai la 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 lai la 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 lai lai la. Lai la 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 lai la lai la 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 lai lai la lai la la lai la lai la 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 lai lai la. Dar mai bine Iar și de, dacă ar și mama mea, dar mai bine iar și de, dacă ar și mama mea. Lai la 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 lai la lai la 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 lai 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 la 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 lai la lai la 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 lai lai la. Lai la la lai lai la lai la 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 lai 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 la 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 lai la lai la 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 lai lai la. Bun. Binișă din omului, la masă cu neamului. Binișă din omului, la masă cu neamului. Lai la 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 lai la lai la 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 lai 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 la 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 lai la lai la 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 lai lai la. Lai la lai la lai la lai la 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 lai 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 la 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 lai la lai lai la. Mai vă mulțumesc, să vă dea Dumnezeu sănătate. Doamnă, întâi încep cu soacra mare. Era gata mesă. Dacă vreți să-i transmiteți un mesaj, vă uitați la cameră. Adrenuțu, mama te iubește, dragul mami. Și pe Silvia și pe tine, mamă. Să ai grijă de mama ta, Adrenuțu. Să vă iubești tare, mămica ta, și pe spital, pe tată. Mama te iubește, Adrian. Mulțumesc tare mult, Adrian, mamă. Ai grijă de mama ta, atâta spun Adrenuțu, mamă. Și Silvia, și vă iubesc pe tine, și pe Moana, și pe tăți vă iubesc. Nu numai pe tine, pe tăți vă iubesc, mamă. Fiți sănătoasă. Da, tăți copii, da. Două cuvinte și doamna. Da, vă iubesc din tăți. Să vă mulțumesc pentru cadou care mi l-ați făcut. Dumnezeu să vă dea sănătate și tot ce vă doriți. Să fiți sănătoși. Și ei acolo, Da. să mai stea cât mai Vreți pot, sănătate. pentru că e Nu bine. are grijă de mine, mă caută. Dar tu mă întrebai, de nu vrei să spun. Dar mai era surpriză, doamnă. Surpriză, cum? N-a spus nimeni, nu? Nu. O doamnă trebuia să știe aici. Care era și ea? Este aici? Cred că Simona. Simona, cred că eu știu, eu nu vreau să spui. O știu, da. Una singură. Simona, cred că eu știu. Dar nu mai răspuns și cei la telefon. Simona, cred că eu știu. Da, Zic, asta e mai secretoasă, zic. da. Dacă e surpriză, e surpriză. Vă mulțumesc Să să știți că dea Dumnezeu Mi-a sănătate. făcut plăcerea să ajung în casa Doamne, dumneavoastră. nu m-am așteptat. Amândouă soacre. Să vă Nu m-am urez așteptat. la mulți ani și sănătate. Eu și cu dumneavoastră soacra o duc bine. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Da. Și sărbătoriți așa Împreună, da, înainte. moldovinești. Da, împreună. Ca la judei. Ca la Judien, Unde da. veni doamna? Eu sunt Judien, da, de acolo. Așa, doar suntem veșini. Așa. Da. Tu ești de Rătunda, nu ești de Rătunda? Da, acum am plecat de acolo din mulți ani. Dar știți, faci, asta e viața. Da, Ne da. poartă peste tot, ne duce pe unii mai bine. Da, vă mulțumesc foarte frumos. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Mare bucurie Mă ne-ați bucur. făcut. Aveți aici. Mare bucurie ne-ați mai Aveți făcut. prieteni foarte Auzi, buni. cred că îmi trece boala, cât bolnav am fost. Băi, 100%. Garantat. mare bucurie ne-a mă mai bucur. făcut mai adrept. Doamne ajută sănătate la toată lumea. Bucurie. Dragi prieteni, aceasta a fost surpriza din localitatea Șcheia, Comuna Alexandru Ioan Cuza, la două sărbătorite. Doamna Păuleț Margareta, care a împlinit 73 de ani, și doamna sărbătorita 2, care a venit în avans cu câteva luni, la doamna Cazan Cecilia, care împlinește 72 de ani. Este soacra. Lua Adrenuțul. Așa S-o da fată bună, Adrenuț, să ai grijă de ea, mamă. Să ai grijă de ea, mamă. Să ai grijă de ea, mamaie. Dragi Da? prieteni, cei care vor să facă o surpriză cu Ivan Drag, nu ezitați să ne contactați. La revedere!